Call 911, Sara. Call 911. Serios? Nu, colap foc acasă. Toată casa arde, fii atent. Bună, proiectul de astăzi este să schimbăm uleiul la motor, filtru de aer, filtru de ulei. Sunteți bucuroși? Da. Da. Ok, hai să vedem cine o să fie meștru. Hai să începem la lucru. Văd că v-ați luat mănuși, v-ați luat șapcă, ți-ai luat șapcă, cisme, te-ai pregătit bine. Tu ce o să faci, Zain? Fii ajutorul. Tu o să fii asistent, ajutor? Ok, am ales ulei castrol. E destul de bun. Așa, și... Cum? Nu-i ditele. Ok, Zain. E actually o măsea care îmi pică. Îți pică chiar? Asta. Ok, prietene, hai să mergem. Dă-i drumul. Te rog eu cum eu știu să se duc. Da. Pe care pedală? Pe care pedala? Am crezut că știi. Ai din metal? Nu, No, care din The Middle? Are numai două. nu aia, Star Zain. Bine, hai, parchează acolo. Învârte de volan. Partea aia altă. Mai repede, cu amândouă mâini. Așa. Așa, mai. Merg? Mergi. Nu? Da, uite, ce fain. Nu merg. Nice! Yeah! Fii atent că s-a învârtit roata. Du-te, mă. Dar eu nu. Acum invers? Eu nu merg. Ba, mergi. Nu? Ok, hai să mergem. Ok, Josh. Pe mâini. Pentru că ne-am făcut aia. Pe mâini. În orice caz trebuie să lucrezi în așa fel încât containerul ăsta, galben, trebuie să fie sub șurubul unde lucrezi tu. Deci dacă dai drumul la șurub, dacă iei șurubul afară, o să curgă ulei pe jos și nu vrei să faci asta. Așa? Să trageți scanul la o parte, mai jos. Așa, mai. Cam atât, așa. Și acum lucrezi. Dar poate stau pe asta. Ia, uite, poți să stai cum stau eu. Să iau cu mâna acum? Ia, sigur că da. There you go. Și după aia dai drumul la șurub înăuntru, în containerul ăla, da? Trecut pe mână. Nu are nimica. It's ok. It's ok. Arde. Arde, hă? Vezi că stropești. De ce spui mâna, Manu? Nu știu. Din greșeală. Nu chiar? Domnul asistent, cum merge acolo? Bine. Merge bine? Ai învățat ceva? Ca să pun mâinile acolo, ulei. E negru uleiul. Ce miros are? Să văd. Dar nu de... Ulei ars? Ia. Îți place să schimbi uleiul? Și mie O îmi să pun place. mănușa înăuntru? Nu pe înăuntru. De ce nu? Păi uleiul ăsta să-l reciclăm, îl punem înapoi într-un container și îl ducem înapoi la store, la magazin. Ok, pasul următor o să fie să așteptăm câteva minute până să scurge tot uleiul din motor. O să punem înapoi șurubul, da? După aia o să luăm șurubul, o să punem uleiul unde? Unde punem uleiul? Nu uita să iei și filtrul de ulei jos. Ia, să luăm și filtrul de ulei, Îl înlocuim. îl înlocuim, Așa, punem înapoi șurubul așa, și după aia punem uleiul motor. în motor. O ia, uleiul nou, nu. Cât ulei pui? Cât? Păi, tu spui, cât? Tu ești mecanicul. 5 jumate, 6, 5 quarter, 6 quarters. So, ai o jojă, da? Folosești joja și te uiți la nivelul de la motor.
Acum nu se vede nimica, da? Că nu mai este ulei în motor, e dat drumul. Hai, Manu. Ok, hai să învăț o șmecherie. So, când vrei să schimbi uleiul, dacă vrei să vezi ce proprietăți mai are, îl iei așa în mână, da? Îl pui pe degete și vrei să vezi dacă mai unge, da? Și mai ceva, dacă ce miros are, dacă are miros ars, înseamnă că trebuie să-l schimbi cât mai repede, da? Asta încă nu are miros ars, miroase încă bine și încă unge foarte bine. Ok, câteva observații. Avem un motor în câți cilindri? Ia numără-i, să văd dacă mai știi. Unde știi? Aici sunt, deasupra, da? 1, 2. Așa, numai 2? Asta nu-i bine. Ia numărul mai bine. Câte bujii vezi? Cât buzii? Ce-s bujii? Nu știi ce-s bujii? Nu. Ok, te învață tata. Bujiile sunt ale care fac scânteie, da? Stai. Acolo văd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu, aia e de la fișa centrală, aia de mijloc, da? Deci are 6 cilindri, un motor 6 cilindri în linie, da? E foarte popular pentru mașinile, pentru jeepurile americane, unul dintre cele mai bune motoare. 4000 de centimetri cubi. Filtru de ulei undeva acolo, da? Filtru. Da, ăla e filtru de ulei, îl vezi acum? Văd uleiul. Să văd. Pentru copii o să fie un pic mai dificil ca să-l deșurubeze, dar o să mă întind eu un pic, o să mă casă aici pe motor ca să-l desfacem. Bine? Vrei tu? Ok, poți să încerci, nu știu dacă o să reușești. Nu, eu vreau. Vrei tu? Da, tot tine. Mă îndoiesc că o să ajungi. Bine, hai să-i dăm bătaie. Ola, fac ceva. Merge cu bicicleta. Hai repede să vedem. Call 911, Sara. Call 911. Serios? Nu, că ăla fac o casă. No. Da, bine. Wow. Se vede focul. Vezi focul? Ia foc, pomii. Chiar? Yep. That tree is burning. Are they all out? Everybody's out. Oh, săraci. Toată casa arde, fii atent. Păi și se întâmplă când ea fac o casă? Geașa, Zain, ce ai zis? Nimic. Trag carbon dioxide. Chiar?
Mi-a și luat masca ca să poți să intri în casă, că altfel te astupă fumul ăla. Sparge draiul acum la roof, pentru că încă arde în acoperiș, știi? Și acum sparge draiul, rigipsul de sus de la acoperiș și dă și acolo cu apă. Vezi cum iese? Câte mașini de pompieri au venit? 1, 2, 3, 4, 2 mașini de salvări. Te dă și scara, fii atent. Acum tu ești un investigator foarte bun, trebuie să afli de unde a pornit focul. Du-te și află. Josh. Văd că cuptorii pornit. Mă vine Maricul. Cine trebuie să fie? Marin. Marin? Cine e Marin? Bun. Bunicul tău, așa. El ce a fost? Pompier. Pompier, așa. Haide, Unde? pe geașul. Ia. Hai să vedem aici, pe partea asta. Uite. S-au avut aici un fel de shed, vezi? Geașa. Și aici lângă casă au luat foc. În spatele casei. Cum? Avea ceva proprin sau ceva de gaz. Vezi? Cum? Avea ceva de gaz acolo. Vopsele. Era un fel de shed acolo și au luat foc. Era gaz acolo. Vezi că era o butelie de gaz. Poate și ea. Poate aia a explodat. E fain. Să salvezi casele la oameni, viețile la oameni. Zain, ce zici? Mergem să ne facem pompieri? Ba, eu zic că e fain. Atunci mă duc eu singur dacă tu nu vii. Bine? Ok. Mă las să mă duc pompier? Să mă fac pompier? Dacă vrei. Da? Nu mai ai familie. Cum? Nu mai fain. Că nu mai ai familie. Să nu mai am familie? Atunci nu mă duc. Dacă nu o să mai am familie, nu mă duc. Se merge că noi ne-am oprit din munca noastră. Hai să luăm bicicletele. Well, mai întâi trebuie să gătăm cu schimbatul de ulei, da. Țin minte că n-am terminat. Numai bine am făcut o pauză de jumătate de oră. Așa-i? Ne-am odihnit un pic. O, hai să întrebăm pe poliția asta dacă... Are un sticker? Uite ce orăduie mașina asta. Ambulanța asta. King County Fire District. Yep. Hai să întrebăm dacă ne dăm sticker asta. Vor bloca drumul ca să nu mai treacă mașini pe aici. Ce ai făcut? M-a întrebat la Cum te-ai strâmbat? Arată-mi. Cum ai făcut? Așa ai făcut? Cum? Cred că s-a speriat. Sim m-au văzut. Eu tremura bucile un pic. Nu? Ba, n-ai sut. O, aici. Aha. În ce parte? Hai că dai bine. Sa? Aha. O să mi iasă ulei? Nu, nu o să meargă ulei. Dacă nu este? Nu mai, deja s-a golit. Acum strângem înapoi. M-am peste. Oh, Oh! uite-te. Mi. Merge, meștere. Don't do that. Se ulei acolo. Aha, dacă îți curge uleiul ăla pe față, te faci tot negru. Chiar? Mhm. De unde știi? O să mă trag în spate. Da, e ok. O, a curs aici deja. Da. Nu mai trage. Nu mai poți, Ai ok. fi motorul? Trebuie să mă lași pe mine. Da, ăla e motorul. Ok, bine, hai afară, Zain, Mă lași ca pe să mine. verificăm. Nu pot.
Îl lăsăm pe Zain. Ok, Joshua, du-te și trage-l tu de picioare. Nu mi-au curs pe gură. Aoleu, ce gust are? Nu pe gură, pe buze. Pe buze, ia să vedem. Acolo. Stai să vedem. Stai să vedem. Ce s-a întâmplat? Mi-a curs acolo. Ce e ăla? Ulei? Da. Are gust bun? Da, n-am gustat. Nu l-ai gustat încă? Nu. Ok. Trage-mă. Vrei să ștergi? Îți dau un șervețel? Da. E ok, las că așa te înveți. Cum e? It's not too bad. Nu-ți mori. Nu o să mori. Ok, acum îl lăsăm pe Joshua acum. Eu pot să mă ling acolo. Da, poți să te lingi acolo. Acum? Acum? Yeah. No, Joshua, it's not required. You're fine, you're safe. Ok, du-te și strânge șurubul ăla la maxim și când ești gata să-mi spui ca să punem filtru de ulei. Să-l instalăm, ok? Ți-ai tras una? Hei, hei, somnorici, te-ai trezit? Te-ai trezit, somnorici? Zain, oprește-te! Zain, lasă-mă în pace! Joshua, nu-mi place. Hai Joshua, gata, repede. Gata? Ok, lasă-mă pe mine să strâng. Ok, thank you. That's it. Ok, hai să vedem care-i pasul următor. Deci care-i pasul următor, Zain? Punem filtru. Să schimbăm filtru Care filtru? de ulei De ulei. Bun. și de aer. Ok, aici avem filtru de ulei. Da? Așa. Me first. Me În first. afară. Me first. E destul de ușor, așa Când e cu ulei, e mult mai greu. Nu, Zain, mi-l trebuie. Zain, asta nu e jucărie. Trebuie să montăm la motor. Dacă nu punem asta înapoi, nu o să merg cu motorul. E foarte important să faci fiecare pas cum trebuie. Deci acum trebuie să punem un pic de ulei în el, da, cam jumătate. Când îl întorci așa la orizontal, trebuie să nu curgă ulei afară, da? Dacă curge afară din el, înseamnă că ai pus prea mult ulei. Motivul pentru care punem un pic de ulei ca să să vedem dacă vă explicăm noi pe înțelesul vostru. Înăuntru motor este o pompă de ulei. Când pornești motorul, până pompa de ulei reușește să tragă ulei de jos din baia de ulei și să ducă uleiul peste tot, durează câteva secunde, da? Sau poate jumătate de secundă. Castrol GTX High Mileage de la 75.000 de mile în sus. E recomandat uleiul respectiv. Bine, hai să punem un pic de ulei. Poți să desfaci tu dopul ăla? Deci dacă pui un pic de ulei în filtru de ulei, deja o să ajute un pic la ungere ca să nu fie motorul așa de uscat. Unii practică operația asta, alții nu. Mie îmi place să pun ulei. Oricare să nu pică, adică o să pică. Nu, că are grijă. Uite, vezi? Oricare tot e verde? Miroase bine. Nu-ți place? Îmi pasă de dinți. Ia să văd. L-a tăs cu gura. Nu, miroase a ceapă. Ia, miroase. Așa-i? A, ulei stricat. Nu, a ceapă. E foarte important când torni uleiul, metoda de golire a bidonului, dacă îl torni așa, nu o să curgă pe lângă, da? Dacă îl ții invers, așa și îl torni așa, o să faci o baltă mare așa, de ulei pe jos. Să pun și eu. Ok, acum pasul următor, iei ulei de aici, Da, e așa, și cu degetul îl întinzi pe garnitura asta, vezi aici e o garnitură. Ia, pun și tu. Cu degetul? Da, cu degetul. Și Zain. Și Zain, așa.
Să pună mâna în ulei. Ia, poți să pui mâna în ulei. Numai pe garnitură, așa. Hai să-l instalăm acum. El intră acolo și după aia se imbibă cu filtru, cu elementul filtrant. Înăuntru un filtru ăsta este un element filtrant, așa îi zice. Mână, uite, așa te ftergi. Și când îl întorci așa la 180 de grade, pe orizontală, ce în plus curge afară, știi? Acum deja e mult mai greu. Ia. E mai greu? Un pic, așa e. Ok, acum îl putem instala. Poți să stai pe roată, Zain? Aici sus pe roata asta? Sau și... Ok, stai și acolo. Și trebuie să-l punem la locul lui. Așa. Nu? Asta se află degetul. Dacă se învârte motorul, dacă e pornit, da. Bine. Să cod. Ștergem aici. Așa. Ține uleiul, da? Și acum îl golim, da? Îl ții așa, așa. Și punem acolo. Încet, încet, încet. Zaia, vezi că dacă facem aici o boacă, o să miroase tot motorul numai fum când se încălzește, da? Deci încercăm alte șmecherie, că cu tine e cam greu aici. Îl ține, uite așa. Ține așa. Și dai. Ok, go. Șervețelul sus. Wow, ce frumos. Exact unde trebuie. Mai trebuie să punem? Nu. E sigur sau nu e sigur? Sunt sigur. Ce e sigur? Te-ai pus foarte mult. Te-ai lovit? Dacă te uiți atent când îl scoți afară, se vede că nivelul e exact aici între. Between add and safe. Da? Aici e maxim și acolo e minim. Și chiar acolo e nivelul. Acum, din cauza că e foarte curat uleiul, e nou, e foarte greu să-ți dai seama. Trebuie să fii mecanic, profesionist, da? Ca să-ți dai seama. Ok, șterge din nou joja, să fie uscată. Așa șterge. Zain, hai aici să ne ajuți. Ok, facem un test să vedem cum e presiunea la ulei. There you go. Super. Uitați-vă câte maile are Jeep-ul ăsta. 297 de minim, 205. Mai un pic cel de la 300 de maile. Jeep-ul ăsta e un erou. Iar, după cum am spus, motoarele sunt foarte bune la Jeep-urile astea. Ok, ce se întâmplă dacă mergi cu filtrul de aer îmbucțit? Dacă faci asta, parcă strică ochii. Poți să răspunzi la întrebare? Ce? Ce se întâmplă dacă mergi cu filtrul de aer îmbăxit? Nu mai poți să respiri. Cine nu mai poate să respire? Nimeni. Păi, Motorul. motorul, așa. Și se chinuie să meargă, da? Consumă benzină mai multă, da? Aer mai puțin și benzină mai multă. Cum încearcă să faci asta? Vezi? Ia, se vede. Nu, dar... parcă te dor. Serios? Ok, hai să-l punem. Mai știi cum era? Așa? Nu, invers, cu partea altă în jos, așa. Ok. Deci, ce e asta? Filtru De ce? De care? de motor? Așa, filtru de aer, da? Da, e. Respectivul e un filtru de aer. Așa. Pe margine, apasă pe margine, acolo unde e portocaliu, peste tot, de jur împrejur. Așa. Bun, băiat. Perfect. Good. Băi, de unde e Zain asta, man? Iar ori v-a dat, iar nu-l părăsi, ne-l lăsați singuri. Fugit la Lego, a? Nu cred că pot să mănânc. Nu mi-e foame.
și o să-mi pice dințele. De ce schimbăm noi uleiul și filtrul de ulei și filtrul de aer? De ce facem noi operațiunile astea și nu mergem la un shop să le facă mecanicii? Să facem economie. Faci economie, da, e mai ieftin. Îți spui ce ulei vrei tu, sunt foarte multe opțiuni de uleiuri. Dacă mergi la... Pune de race car. Da, poți să spui ulei full sintetic, Ce e? cel mai bun ulei de pe viață dacă vrei, care îți menține viața la motor, nu se strică motorul așa, nu se uzează. Asta e cel mai bun? Asta nu e full sintetic, la mașina cealaltă folosim full sintetic. Asta din cauza că are așa multe maile, nu folosim full sintetic. Deci... race car. Da, poți să pui, da. Deci motivul pentru care schimbăm noi uleiul și filtrul de ulei și filtrul de aer e pentru că e mai fain, da, ne place. Ne relaxăm, așa-i? Nu te relaxezi? Dacă mă la pescuit. Pentru tine pescuitul e relax? Să te relaxezi? Mă arunc cu băta în apă. Pentru mine să lucrez la mașină, mă relaxez, știi? Și de ce? Pentru că o parte bună din viața mea am petrecut-o pe mașini, reparând mașini. Da. Eu pe De-aia. pescuit. Tu pe pescuit? Mă dai cu băta în apă. Te-ai născut cu unghița în brațe, așa Nu știu decât să strângi șuruburi la mașină. Ia, cred că e adevărat, cred că e mai fain pescuitul ca și să repari pe mașini, așa Dai cu băta în apă și scoți pești. Îți faci și mâncare și you catch food. Păi și dacă repari mașini, nu primești mâncare? Nu. Cum nu? Lucrezi pe gratis, așa? Sau cum? Păi, Ana! cum ne de afară pe viața. Cum se simte? So, acum trebuie să aveți grijă să nu-l faceți pe haine, da? Așa. Ok, ready? Uite, deja te-ai murdărit pe bluză, Ryan. Cu frunte. Ok, spune-ne așa ceva. Nu. Sper că v-a plăcut tipul ăsta de video. Astăzi am reușit să schimbăm ulei la mașină și dacă vă place tipul ăsta de video, dați thumbs up. Dacă o să vadă mama, aoleu, aoleu. Să mergem repede, să mergem.